I'm fast as fuck, boy. Astăzi continuăm seria de build-uri de PC cu site-ul pe care orice bunic și tată îl folosește când are nevoie de o motocoasă, știl de la Mircea din Brăila atunci când îi se strică a lui. Am pus o limită de preț, cam cât a ieșit la celălalt video în total, 5.000 de lei. Din cauza că probabil o să se vândă multe chestii mai ieftine decât ar fi normal, dar plăcile video, toată lumea care le are o să profite cât poate pentru preț, fiindcă cei care nu au, ce o să fac? O să le cumpere fiindcă n-au ce face. Așa că avem ce mai sta și să-i dăm bătaie. Așa că începem cu procesorul care așa, un procesor AMD, ce putem găsi? Un procesor AMD 3600 ar fi probabil o alegere bună. Dacă nu mă înșel, ar trebui să apară așa ceva. Sau nu? Păi, da, apar și un AMD Ryzen 8 5 3600 X. Ok, e bun atunci. X e bun. 3 GHz, asta se știe, și 800 de lei. Așa că începem cu un preț de 800, da? Și vedem care este următorul component din listă. Continuăm cu placa de bază. Aș merge pe un Asus sau un Gigabyte. Hai să încercăm cum de la Gigabyte. Da, nu cred că găsim ceva pe, mai ales pe OLX. Sau găsim, dar probabil că e fake după pozele luate de pe net. Așa că mai bine mergem cu una de la Asus. Da, o placă de bază de la Asus. E totul luat de pe net, ia să vedem dacă punem și ROG 650 1800. Da, 500 de lei pentru așa o placă de bază în condiție bună, cât de cât. Da, domnul Ion Bogdan chiar știe să aibă grijă de plăci de bază, așa că o luăm pe asta și atunci ar fi 1300 până acum. Trebuie să mergem cu un cooler, nu? Sau nu, de fapt nu, procesoarele AMD vin deja cu cooler. Așa că nu are sens să ajungem la cooler. Acum e timpul de o memorie, nu? Acum e... Da, o să mergem cu RAM-ul de la domnul Leo. Are unul cu 650, unul cu 300. Nu înțeleg de ce. Dar nu contează. Încă 300 de lei, să zicem. Și iese la 1600. Destul de bine, ținând cont că am luat o placă de bază RGB
Și atunci, hai să mergem cu un SSD de la Samsung de 500. Samsung. Da, 100 de lei e destul de bine. Destul de bine. Pentru unul de la Samsung. Acum e SATA, nu contează asta. Era bun dacă eram 2, dar probabil costa cel puțin 100 de lei mai mult, așa că încă 230 de lei la preț. Găsim produse destul de bine. Și de rapid, ce mai urmează? Hai să punem o sursă 650 de W. Da, nu mai știu, era 80, da, era 80, e 80 plus gold, sigilată, 370 de lei. Moare mai ies. Mamă, ce sursă. Voi vedeți, așa de mică. Probabil că la cât de mică e, o să mai avem loc de încă una în calculator. 200 de lei, chiar preț foarte bun. 700 de lei pentru sursa asta. O sursă de la Achiris. Da, e cu verificare, deci înseamnă că este foarte bună. Mai ales că nu prea poți lua scam, decât dacă ești prost. Am 3 rânduri de creier. Foarte prost. Am 3 rânduri de creier. 290 de lei. Și 2100, 2900 de lei aproape pentru o placă video și carcasă. Da. Să sperăm că găsim o carcasă. Hai să găsim acum o carcasă cu măcar 2 fenuri sau 3 poate. Este RGB, 3 ventilatoare. Hai să zicem ventilatoare. It was at this moment that he knew. He fucked up. Nu contează atunci. Nu contează atunci. Vine și cu sursă. Dar oare se merită așa ceva? Carcasa asta o am și eu în momentul de față. Și are 3 fenuri, așa că chiar poate fi folosită. Nici nu știam că UPS-ul de la asta e RGB. Bine de știut. Chiar bine de știut. Încă 400 de lei pentru o carcasă RGB pe care oricare gamer și-ar dori-o. It was at this moment that he knew. He fucked up. Ce e prețul ăsta? Era acolo 170.000 de lei cumva? Sperăm că nu. Ok, GPU, placa video. Partea pe care am așteptat-o cu toții. Hai să o deschidem cu un 1070 Ti. Să vedem. Really, nigga? Se vinde așa ceva? Tot anvelope apar. Hai să GTX 1070 Ti. Un PC destul de bun. Pentru banii aia, chiar un PC destul de bun.
Poate dacă era un pic mai puțin de multe și de pe OLX, dar e bine. Oh, chiar arată bine. Și PC-ul ăsta, dar nu ne interesează PC-ul. Placa video. Nu fac schimburi, nu face schimburi, băiatul, ați auzit? Atunci o placă video separată. 2200 de lei. Oare ar intra în buget? Chiar ar intra. Destul de bun deal-ul. Chiar mă mir că o vinde cu atât. Astea sunt poze luate de pe net cumva. Nu, asta e cumva o poză făcută la ecran. Livrare cu verificare, atunci cel mai probabil nu poate să fie scam. 2300, 2250. Dar un 1080 Ti, oare la cât se vinde? Doar de curiozitate. Sfen 4800 de lei. Pentru o placă video veche de 2 ani e destul de mult. Adică e deminata. 5. Atunci da. Poate să apropie de preț. Și un RTX 3060 3000. De ce ai cumpăra așa ceva? E cam... Da. Atunci probabil că rămânem la un 1080 simplu. Se apropie măcar de prețul unui 1070 Ti. Un MSI water cooling nu e bine pentru un PC de genul nostru. 4000 de lei tot water cooling. Un GTX 1080, cât e prețul? 20 de lei, mă, pentru 20 de lei. Da. Știi ceva? Challenge-ul e challenge. Nu ai ce zice. Și pentru 20 de lei nu voi lua placa video. Atunci probabil că rămân la un 1070. Da, un 1070 Ti. Se apropie destul de mult de un 1080. Așa că... Unde era aia? Da, un 1070 Ti. De la domnul Ralcu Florin. Livrare cu verificare, încă 2200 de lei și prețul total este de 4720. Lucru destul de bun pentru un PC de genul. Sau poate un pic mai mult, dar din cauza plăcii video, o placă video veche de 2 ani se vinde cu prețul ăsta, e un pic îngrijorător ce o să se întâmple atunci când o să apară mai multe plăci video pe piață. Dar până pe data viitoare ne auzim și să sperăm că în maxim un an placa video un 1070 Ti o să se vândă la mai puțin de 2000 de lei. Așa că ne auzim data viitoare.